Bună seara și bine ați venit din nou la emisiunea Altfel de Click. Noi ca și oameni am fost creați ca să avem și să trăim în relații unii cu alții. Sunt unii care divaghează de la această lucrare și încearcă să mai trăiască izolat, dar nu se poate. În general, Dumnezeu a creat omul ca să trăiască în relații unii cu alții, numai că se întâmplă câteodată că în relații, atunci când avem relații unii cu alții, s-ar putea să mai apară și anumite conflicte. Au fost momente în viață în care, datorită relațiilor sau datorită faptului că nu ai administrat corect relațiile, să apară și anumite conflicte. Dacă te uitai altfel sau procedai altfel sau acționai altfel într-o anumită situație, puteai ca să eviți anumite conflicte? Vrem să aflăm răspuns la astfel de întrebări în seara aceasta, de aceea avem împreună cu noi niște oameni deosebiți în seara aceasta. În primul rând este vorba despre pastorul Alex Neagoe, pastor în Biserica Betel. Bine ați venit, bună seara! Bine v-am găsit! Ionel Gugea, bine ai venit! Bine v-am găsit! Și Beni Lupșa, un prieten de-al nostru, bine ai venit! Bună seara, bine v-am găsit! Frate Alex, în slujirea pe care dumneavoastră o aveți, vă întâlniți des cu situații conflictuale? Cred că dacă nu ar fi atât de frecvente situațiile de conflict, inclusiv în cercurile creștine, pastorii ar avea mult mai puțin de lucru decât au în realitate. Da, inevitabil, oriunde este o comunitate de oameni, există și conflicte și inclusiv dacă vă referiți la comunitatea creștină, da, inclusiv în comunitatea creștină există probleme. Britanicii au o vorbă, ceva de genul with the saints above, that is real glory. With the saints below, that's a different story. Deci cu sfinții de sus e glorie, cu cei de jos e altă poveste. Sigur, conflictele sunt o parte din relațiile umane. Ionel, de ce crezi că sunt atâția oameni care trăiesc în conflict? Pentru că, clar, este vorba de poziții diferite pe care oamenii le adoptă și adesea sunt stări conflictuale și atunci sunt interese diferite și atunci fiecare încearcă ca să medieze în felul lui conflictul. Și atunci nu ajung la un acord. Beni, ai avut conflicte cu cineva? Nu mă refer pentru că și aici intervine o altă discuție. Fiecare consideră conflict sau ceartă într-un anumit grad. Pentru unii a avea un conflict înseamnă te lua la bătaie. Pentru alții a avea doar o dispută sau o discuție contradictorie. Ai avut astfel de situații? Da, pot să spun că am avut conflicte tot timpul în perioada în care nu eram întors la Domnul din punct de vedere spiritual, pot să zic. Conflictul între mine și Dumnezeu, care se datorită păcatului. Dar cu semenii. Pentru că putem să vorbim despre conflict și poți să nu fii într-o relație tocmai bună cu Dumnezeu, dar când vorbești despre semenii tăi, probabil că este greu doar să întreții o relație și s-ar putea câteodată, datorită nevegherii sau datorită altor lucruri, să cazi sau să intri accidental într-un conflict. De ce crezi tu că totuși oamenii sau dacă ține cineva cu adevărat la o relație, totuși se întâmplă să ajungă la anumite situații conflictuale? Da, uneori s-ar putea, tocmai fiindcă ține la relație, să se ajungă la astfel de situații. Pentru că unul dintre parteneri, dacă am luat un caz de oameni căsătoriți, de exemplu, care țin la relația lor, de multe ori ajung la conflicte. Conflictul nu neapărat poate duce la ceva rău, poate să fie o treaptă de iubire. Ne uităm adeseori și vedem că apar tot mai multe conflicte și la nivel de țări. De ce credeți că se întâmplă aceasta?
multe țări, probabil că sunt interese, probabil că sunt alte lucruri care îi face pe oameni și să ducă conflictul acela, nu numai la nivel de, știu eu, de partide politice, ci încep să fie probabil interese tot mai mari și în ceea ce privește relațiile între țări. Da, cred că în linii mari tiparele sunt cam aceleași, indiferent că vorbim de două națiuni sau vorbim de două persoane. Cauzele principale ale conflictelor sunt cam aceleași, numai că scara este alta, proporțiile sunt altele, în sensul că, cum se spunea, e vorba adesea de interese diferite. Asta poate fi cazul și la persoane și la țări. Au interese diferite și intră în conflict. Sau percepții diferite cu privire la un anumit lucru. Sau probleme în comunicare. O parte spune ceva, cealaltă înțelege altceva. Ce vrea. Exact, ce poate. Deci, practic avem cam aceleași tipare sau cauze, cel puțin, ale conflictelor. Ne uităm ca și credincioși și admitem în unanimitate că nu este în regulă să fie conflicte între noi și ne uităm adeseori înspre necredincioși și îi vedem cum se ceartă și televiziunile toate sunt cu camerele pe oameni care se ceartă, care divorțează, care nu mai pot să trăiască împreună, dar lucru care începe să fie trist și chiar este trist și adesea dramatic. Cum se poate întâmpla sau ce s-a întâmplat de apar astfel de lucruri între credincioși? Că nu suntem scutiți de ele nici noi ca și creștini. Problema de fond, desigur, este ceea ce din punct de vedere teologic are de-a face cu procesul sfințirii. Când ne întâlnim cu Hristos, noi doar intrăm într-un proces de sfințire. Nu suntem pe deplin sfinți, suntem, nu vreau să devin prea teologic acum, dar înseamnă că avem mereu de lucru și înseamnă că inclusiv pornirile firii noastre pământești, umane, instinctele noastre, încă își spun cuvântul și în cercurile creștine, sigur, adesea credincioșii iau aminte nu numai la șoapta Duhului, ci și la șoapta firii și Apostolul Pavel în Romani 7 vorbește mult despre faptul acesta că vrei să iasă bine și mereu iese rău și asta în mod special se aplică la chestiuni legate de relații. Vrei să faci bine și spunea Beni mai adineauri, uneori chiar în relațiile la care ții foarte mult, îți propui lucruri bune și iese altceva, pentru că un anumit gest pe care l-ai făcut într-un anumit fel este interpretat cu totul altfel decât ți-ai imaginat. Mi-aduc aminte o scenă oarecum amuzantă despre care citeam. Cineva se străduia cu un frigider greu peste pragul casei. Era doar unul singur și evident era greu să-l care singur. Un trecător a văzut pe bietul om chinuindu-se și repede s-a dus să-i dea o mână de ajutor. Au prins amândoi hotărâți de frigider și în momentul în care au încercat să-l urnească, dom'le, părea incredibil de greu de mutat frigiderul ăsta, până când gazda spune, dom'le, nu mi-am imaginat că poate fi așa de greu să băgăm frigiderul ăsta în casă. La care trecătorul zice, cum adică? Eu presupuneam că vrem să-l scoatem. Amândoi aveau intenții bune, să miște acel frigider, însă, mă rog, o chestiune de comunicare elementară și deja se produce o problemă. De asta și în cercuri creștine, între cei mai deosebiți oameni, între persoane care se iubesc, soți și soții, apar problemele acestea. Chiar dacă aparent intențiile sunt bune. Da.
Aș vrea să-l întreb pe Ionel, nu știu de cât timp ești un credincios adevărat. Probabil că ai acceptat pe Domnul Iisus în viața ta, nașterea din nou a început să lucreze în viața ta și aș vrea să te întreb, care crezi că e impactul unui conflict în viața unui credincios? Da, întâi aș vrea să spun că sunt întors la Dumnezeu de 5 ani și mulțumesc lui Dumnezeu pentru acest lucru. Și Te-ai născut într-o familie de credincioși? da. Cred că un conflict este menit să aducă neliniște în viața unui om și putem vorbi de un fond de neliniște, de îndoială pe care acesta îl sădește în acel om. Beni, ce crezi despre lucrul acesta? Care crezi că e totuși impactul pe care sunt avantaje sau sunt și dezavantaje majore? În primul rând, dacă conflictul rămâne nerezolvat, sunt numai dezavantaje. Însă dacă acest conflict este rezolvat pe parcurs, cred că amândoi, cei care au fost implicați în conflict, au de câștigat. Sigur că nimeni nu-și dorește să trăiască cu conflict în el. Nimeni nu-și dorește să trăiască știind că nu îi împăcat cu cineva. Fie că îi om, persoană sau Dumnezeu. Și de aia, cum zicea și Ionel, se simte o neliniște în interior, o lipsă a păcii. Acum, dacă îmi permiteți doar Sigur. puțin, aș interveni la punctul acesta. Sigur că există și situațiile excepționale unde starea de conflict este normalitatea. În cel puțin 3 relații care vizează pe creștin, adică relația cu cei 3 mari dușmani ai creștinului, respectiv diavolul, lumea și firea pământească. Astea sunt conflicte inevitabile. A renunța la luptă cu unul dintre cei dușmani înseamnă că e o problemă majoră. De fapt, spune clar Scriptura că prietenia cu lumea este vrăjmășie cu Dumnezeu. Deci există anumite conflicte care sunt inevitabile dar dincolo de asta, sigur, suntem total de acord că orice conflict pe termen lung macină și uzează. Într-o familie, cât de mult credeți că poate un conflict să erodeze acea familie și acea relație? Aici cred că trebuie să vorbesc eu. Da, cred că sunteți singurul căsătorit de aici. Doamne, mulțumim că nu pot să răspund direct la întrebarea aceasta, ci doar din ce constat, din ce văd. Da. Nu trebuie să privim foarte departe. Avem destule exemple peste tot în jurul nostru pentru a constata că un conflict nerezolvat poate dizolva în totalitate o anumită relație. Ceea ce e ciudat însă este cât de mărunte pot fi lucrurile care ajung sau aparent mărunte, să întrețină o situație conflictuală, să uzeze o relație. Este într-un alt context, în Cântarea Cântărilor, spune Solomon, prindeți vulpile mici care strică viile. Există anumite vulpi mici și în ceea ce înseamnă conflictele, pe care fie el, fie ea le consideră atât de mărunte încât nu merită să-ți bați capul cu ele. Eu știu, el e neatent în felul în care își lasă tot timpul pasta de dinți desfăcută acolo. Și ea e o tipă ordonată și e exasperată de fiecare. Bă, dar tu nu știi să pui capacul la pasta aia de dinți. Și prima dată e o chestie măruntă, dar a doua oară începe să fie mai tensiune. A treia, a cincea, a 100-a oară când se întâmplă, deja e un lucru teribil. Sau
își aruncă ciorapii nicicum, sau fel de chestiuni care pentru unul pot părea mărunțișuri, dar nerezolvate prin repetare se produce efectul bulgărilui de zăpadă, care adună tot mai multă tensiune, încărcătură emoțională și sigur că pot distruge relația. Aș vrea să mai rămânem puțin în domeniul acesta, pentru că întâlnim oameni și întâlnim familii tinere care vin la biserică, poate chiar regulat, au o viață bisericească, să spunem, și au o față bisericească deosebită. Și aș vrea să vă întreb, totuși se întâmplă ceva și vezi oameni care atunci când se duc acasă, în loc să fie casa lor un colț de rai, se întâmplă să fie un colț de altceva. Și vezi că încearcă și se străduiesc să ascundă lucrurile acestea. Ce credeți că se întâmplă de fapt în aceste familii? Pentru că sunt mulți tineri și am întâlnit pe unii care chiar au început să se plângă de lucrul acesta, de faptul că soțul este într-un fel acasă și într-un fel în biserică. Soția este într-un fel acasă, într-un fel este în biserică. De ce credeți că se ajunge la astfel de lucruri care sunt tot mai des întâlnite? Încerc să vă răspund indirect. Ne imaginăm o situație în care se întâmplă într-o casă o mică dramă. Doamna e acasă cu 2 copii mici, trebuie să plece undeva, ăștia mici în momentul respectiv scapă o farfurie, o sparg, unul trântește ceva pe el și așa, ea tocmai atunci nu știu ce pățește la una dintre haine, moment în care ar trebui să plece și casa e pe punctul de a exploda și țipă în stânga și se supără și vorbește. Moment în care sună telefonul, pune mâna pe el și șeful ei de la lucru. Bună ziua, mă bucur să vă aud. Dintr-o dată, tonul este cu totul altul. Ce se întâmplă, de fapt? Persoana asta care până atunci, 5 secunde în urmă, urla poate de auzau vecinii, brusc, dar uite așa, e în stare să treacă cu totul pe un alt palier de discurs. De ce? Pentru că e conștientă că această conversație este cu o persoană cu care nu-și poate permite să lase garda jos, să se manifeste într-un mod neplăcut. Cu copiii, cu soțul, se poate, nu contează. Cu șeful, aici nu mă joc. Ce vreau să spun, de fapt? Această aparentă duplicitate între o trăire aparent excelentă în public, în biserică, în așa, și o trăire cu totul de un alt fel acasă, uneori are de a face cu sentimentul pe care mulți îl au că acasă pot să las garda jos, că ăștia mă înțeleg, ăștia... Și dacă i-am supărat, nu e mare lucru, iară ne împăcăm, cu pastorul de la biserică, cu șeful de la lucru, cu profesorul de la școală, nu-mi pot permite. Tragedia însă este că, din punct de vedere biblic și creștin, responsabilitățile cele mai mari pe care le am în comportamentul meu, culmea, nu sunt nici vis-a-vis de profesorul de la școală, nici vis-a-vis de colegii de muncă sau de șeful de la muncă, poate nici vis-a-vis de pastorul sau comitetul bisericii. Primele relații pentru care Dumnezeu mă va trage la răspundere, la nivel de relații interumane, sunt relațiile cu cei din casa mea. Și aici este drama acestei realități, că noi lăsăm garda jos și suntem cel mai neglijenți tocmai la relațiile care ar trebui să conteze cel mai mult. Dar cât de mult credeți că pot să dureze astfel de relații? De relații conflictuale? Da.
mă rog, depinde în ce fel se găsește rezolvarea. În unele situații nu durează mult că își încheie contractul conjugal și iau fiecare în direcția lui, în alte situații, dar sigur, acolo unde rămân împreună, din nou zic, sunt cazuri când durează ani de zile și o viață întreagă de căsnicie. Lucrurile nu se... Și căsnicia devine căznicie. Da. Doamne-i milă, deci sunt foarte multe, într-adevăr, cupluri care trăiesc în astfel de situații și ce-i trist este că așa de greu pare să fie, nu știu, mai ales în cultura noastră, că oamenii se vulnerabilizeze și să recunoască faptul că lucrurile nu sunt ok și că au nevoie de sfat și au nevoie de sprijin. De cele mai multe ori preferă să ducă lucrurile înainte în felul acesta și să nu solicite cu adevărat sprijin. Poate unii cred că e o dovadă de slăbiciune sau neajuns să soliciți un sprijin cuiva mai abilitat. Absolut. Deci e o doză de vulnerabilizare când recunoști că ai nevoie de sprijin. Da. Ne uităm înspre Ionel, înspre Beni și aș vrea să vă întreb, ce am putea să le spunem lor și multor altor tineri care ne urmăresc în seara aceasta și nu numai, cum ar putea să evite totuși, să nu se ajungă până aici la situații din acestea conflictuale? Este ceva ce ar trebui făcut ca să se evite? Problemele acestea vin de undeva din trecut sau se acumulează pe parcurs? Vă întrebăm pe dumneavoastră că ei încă probabil nu au experiență ca să răspundă la astfel de lucruri. Aș vrea să fac o analogie și vreau să aduc în prim plan prima familie, Adam și Eva. Dumnezeu a făcut o familie perfectă și în interiorul ei domnea pace până păcatul încă nu a apăruse în lume. Odată ce primii oameni au săvârșit păcatul, automat starea de pace nu a mai fost. Și acei oameni, dacă înainte aveau comuniune cu Dumnezeu și erau gata să se întâlnească cu El în răcoare, în grădina Edenului, odată ce au păcătuit, nu a mai putut fi la fel. Deci odată ce s-a stricat relația cu Dumnezeu, automat s-au stricat toate relațiile. Și între oameni. Pentru că El începe El o acuză pe ea, spune femeia pe care mi-ai dat-o, ea acuză mai departe, relația cu mediul, cu natura se strică, pentru că... Da, e foarte importantă observația și eu cred. Deci, în ultima instanță, relația cu Dumnezeu este determinantă pentru toate celelalte. Deci, fără a-L implica pe Dumnezeu, de fapt, se pare că aceasta e cheia. Fără să-L implici pe Dumnezeu, nu ai cum să ai o relație sănătoasă. De multe ori se întâmplă însă, aminteați aici de Adam și Eva, cum dădeau vina de pe unul pe celălalt. Credeți că sunt relații, Beni, crezi că sunt relații în care să fie numai unul de vină? Se poate ajunge la conflict și să spui 100% numai unul e vinovat? Dacă ne referim la conflictul social sau dacă ne referim la conflictul interior, cel spiritual, e categoric cine e vinovat. Pentru că, luăm un exemplu, dacă în cazul în care eu nu sunt în regulă cu Dumnezeu, vinovat sunt eu pentru conflictul care îl port și nu Dumnezeu. El mi-a oferit deja iertarea, eu trebuie doar să o accept. Și bineînțeles că și din punct de vedere social lucrurile poate să stea la fel, să fie vinovat doar unul. Însă dacă este așa și cel care este vinovat, bineînțeles că o să fie mult mai greu să recunoască că este vinovat. Și de aceea are nevoie de sprijinul celuilalt care zice că nu este vinovat. Dar de ce e așa greu? De ce e așa greu să recunoști că ești vinovat? Pentru că există concepția asta, dacă sunt două persoane angrenate într-un conflict, dacă eu pierd, tu câștigi.
și cumva nu las de la mine pentru că s-ar putea să câștigi tu. De fapt, lucrurile nu stau așa, pentru că încercând să rezolvăm conflictul, amândoi au de câștigat. Și, de fapt, ăsta e scopul. Frate Alex, aș vrea să vă întreb un lucru mai delicat. Sunt unele familii care nu mai pot să rezolve conflictele acestea sub nicio formă și ajung în pragul divorțului. Credeți că se poate sau e posibil să se ajungă aici datorită faptului că se crede sau cel puțin un partener crede că el n-are nicio vină, ci doar celălalt e vinovat? Dacă, de exemplu, vă dau un caz, s-ar putea să fie și în realitate, dar ipotetic, unul dintre parteneri pleacă cu altcineva. Credeți că partenerul care a rămas acasă, pentru că încep să fie și cazuri din acestea, chiar și în biserici, partenerul care rămâne în familie, credeți că n-a avut nicio vină, ci toată vina e purtată doar de cel care se ia și pleacă? Nu neapărat. Mai e sigur că gradul de vinovăție pentru o anumită situație poate fi foarte diferit în ceea ce privește pe cei doi, dar în marea majoritate a cazurilor o anumită doză de responsabilitate are fiecare. Ce interesant este că, din punct de vedere biblic și creștinesc, fiecare este invitat să-și vadă vinovăția lui. Problema este că mereu tendința noastră este, cum spuneați, să o vedem pe a celuilalt. În Predica de pe Munte, Mântuitorul spune: de ce te uiți la paiul din ochiul aproapelui, mai degrabă uită-te și scoate-ți bârna din ochiul tău, că e mai ușor să vezi cu o bârnă în ochiul tău paiul din ochiul celuilalt. Și sigur că, mișcându-ne spre zona rezolvării conflictelor, punctul de plecare este întotdeauna recunoașterea părții mele de vină într-o anumită situație neplăcută care s-a creat. Și sigur, asta ne duce la deja un alt subiect, nu vreau să anticipez, acela al iertării, care cred că este crucial. Deci nu se poate vorbi despre rezolvarea reală a unor conflicte fără asumarea învățăturii creștine privitoare la iertare, la reconciliere. Aș vrea să luăm câteva cazuri, din nou ipotetice, dar care sunt totuși și reale. Sunt oameni care sunt obișnuiți să-și rezolve conflictele într-un anumit mod. Și aș vrea să luăm câteva situații și aș vrea să vorbim, de exemplu, despre un caz în care cineva intră într-un conflict cu o persoană și decât să meargă să stea de vorbă cu acea persoană, preferă să tacă, preferă să nu spună nimica, preferă să lase lucrurile așa cum sunt, doar se va întâmpla ceva. Ionel, ce crezi despre astfel de metodă? Crezi că e eficientă? Mai bine să taci, să nu spui nimic despre acel conflict care a apărut, despre acea problemă care s-a evit? Eu cred că pentru rezolvarea conflictelor este necesară colaborarea ambelor părți. Și dacă una dintre părți refuză să medieze acel conflict, atunci nu cred că este prea posibil ca el să fie aplanat. Frate Alex, cât de eficientă e o astfel de metodă? Să taci. Categoric nu este. Nu este o rezolvare, pentru că doar creează iluzia de pace. Dar nu este pace. Ceea ce se întâmplă de cele mai multe ori, doar prin faptul că aleg să tac, este că, de fapt, acumulez tensiuni nerezolvate. Și astea, mai devreme sau mai târziu, pot să ducă la
explozie. Întind coarda până în cele din urmă plesnește. De-aia, de multe ori, persoane care chiar din convingeri creștine aleg calea aceasta de a nu răspunde celuilalt și poate din exterior părea un lucru extraordinar și este un lucru extraordinar că ai puterea să te abții, să nu vorbești la fel cum poate ți se vorbește, dar dacă asta e tot ce faci, să taci și nu rezolvi altfel conflictul care se creează, această tăcere repetată pe fondul unor conflicte nerezolvate duce la amărăciune, la irascibilitate, duce la tensiune lăuntrică și din două una, deci ceva va plesni, ori plesnește ceva în relația cu celălalt la un moment dat și pentru un lucru aparent mărunt răbufnește așa peste măsură pentru că a fost ultima picătură aia care a umplut paharul și reacționezi disproporționat pentru că n-ai mai putut, ori plesnește ceva în relația ta cu tine însuți, mă refer psihic, se ajunge poate la afecțiuni psihice din cauza faptului că doar se acumulează, doar se tace. Deci nu este, categoric, nu este o rezolvare doar că aleg să tac și să nu rezolv conflictul în mod real. Dar nu dă mai bine, poate dă mai bine să Da, vezi, dă să mai ai bine. puterea să taci când îl vezi pe celălalt aprins. Dă foarte bine la imagine. Privit din exterior, poți să te pregătești să fii canonizat cât de sfânt ești, că nu răspunzi. Da, dar asta nu rezolvă problema. Aș vrea să trecem la o altă situație. Sunt oameni care preferă să se evite. Dacă te duci și îl vezi pe cineva cu care ai avut o stare conflictuală pe stradă, treci strada, te duci pe partea cealaltă și crezi că e mai bine așa, dacă ai trecut strada dincolo, ai rezolvat problema. Sau dacă vii la biserică, n-ai unde, trebuie să stai în aceeași încăpere, când se termină biserica, unul iese pe o ușă, celălalt pe cealaltă ușă. Ce crezi, Beni, despre o astfel de rezolvare de conflict? Fuga e rușinoasă, dar și sănătoasă, nu? Da, depinde de ce e. Dacă e de păcat, e sănătoasă. Dar de multe ori, da, încerci să eviți lucruri care nu o să ducă niciodată la rezolvarea conflictului. Până la urmă, cea mai bună variantă este confruntarea cu realitatea și rezolvarea situației. De exemplu, cineva dădea un exemplu, dacă știi că ai de dat un examen cu un profesor și tu nu ai fost, ai lipsit din vina ta, din greșeala ta și cumva ești oarecum într-un conflict cu acel... Nu lipsește, Beni, nu? De la cursuri. Nu, e unul dintre cei mai sârguincioși. Da, și atunci am luat așa un exemplu. El știe că tot trebuie să dea examenul, dar amână. Știe că trebuie să-l sună pe profesor ca să stabilească o dată a examenului, dar tot amână. Lucrul ăsta nu se aducă un 10. Și cel mai bun lucru cred că ar fi să pună mâna pe telefon și să sune. Oricum, acolo se va ajunge. Acum, problema asta a evitării este o chestiune complexă, totuși. Sunt situații în care evitarea este legitimă și calea cea mai bună, însă asta de regulă în scop de prevenire a unor conflicte cu persoane cu care nu am o obligație de o anumită natură să întrețin un anumit tip de relație. De exemplu, dacă în locul meu de muncă, unde e o comunitate mai mare de oameni, este cineva care în mod deliberat vrea să mă șicaneze sau are un gen de comportament care mă stârnește, nu mă ajută. Eu nu am nicio obligație ca să mă duc și să aleg mereu în mod masochist, așa, să stau lângă el și tot timpul să mă cicălească și să mă jignească. Deci nu este ceva neapărat greșit, că eu evit situația de a fi...
alături de cineva, repet, cu care nu am obligația în vreun fel să fiu împreună. Când e vorba de relațiile în familie, relațiile în trupul lui Hristos, atunci eu n-am voie să evit, pentru că așa. Și sigur, acolo unde deja există un conflict, acolo e o altă problemă. Deci nu mai e problema de a preveni, ci este problema sau chestiunea de a rezolva un anumit conflict. Rezolvarea, într-adevăr, nu se face prin evitare. Un alt mijloc de a scăpa probabil de responsabilitate sau de a evita un anumit conflict pe care îl ai este să schimbi subiectul. Și aș vrea să-l întreb pe Ionel acum, ce părere ai avea despre un om dacă știi că a fost o problemă reală între tine și el și lucrul acesta a stârnit un conflict, o anumită cauză pentru care s-a ajuns la conflict și tu să vrei să stai de vorbă cu persoana respectivă și ea să schimbe subiectul, să spună ceva de genul, uite ce vreme frumoasă e astăzi sau hai ce am putea să facem mâine sau poimâine și de fapt conflictul să existe. Aș credea că persoana respectivă nu vrea ca să rezolvăm conflictul. Tot un fel de evitare, nu? Da. Din moment ce nu vrea să discute despre conflictul respectiv, e clar că ori nu acordă importanța cuvenită și poate eu îl consider mai mult conflict, dar pentru acea persoană nu este la proporțiile la care eu mi-l închipui, sau poate evit în continuare. Se complace în starea aceea. Sau poate o soluție și pe care unii o văd cea mai bună, de dragul păcii, ori să lași lucrurile oricum și să fie oricum, numai să fie bine, sau sunt unii care spun, mai bine să lăsăm timpul să rezolve. Cât de mult poate, frate Alex, să rezolve timpul anumite lucruri sau anumite conflicte care sunt? E același lucru pe care îl atingeam puțin mai devreme, că timpul nu neapărat rezolvă, timpul de foarte multe ori doar acumulează. Și exemplu banal, cel dădeam mai adineauri cu pasta de dinți sau cu ceva absolut elementar, eu știu, aleg să nu rezolv problema astăzi, nici mâine, ci mereu se repetă aceeași chestiune și se acumulează tensiuni și deci nu este, timpul nu este un garant al rezolvării conflictelor. Aș vrea să luăm o situație interesantă. Este vorba despre Moise și aș vrea să vă întreb, Beni, mai întâi să întreb pe tine, dacă vezi că ceva nu e în regulă la fratele tău, ce ești tentat să faci prima dată? Nu mai bine să eviți? Și sunt multe probleme știu eu, unii tot timpul văd la surori într-un anumit fel îmbrăcăminte, alții văd la frați, știu eu ce lucruri, cum le stă cravata sau alte lucruri, sau cum se îmbracă, lucruri de genul acesta. Care crezi că e prima reacție? De obicei, când vezi pe cineva că nu vorbește poate cum trebuie, nu riști să spună, băi, David, tu să faci pe spiritualul sau știu eu ce lucruri, numai bine îți vezi de treaba ta. Da, dacă ne uităm la Moise, el a intervenit oarecum din dorința de a se arăta că este pentru Israel și nici de cum pentru Egipt. Dar uitându-ne la felul în care lucrurile au evoluat, putem vedea că Dumnezeu ar fi adus pace, ar fi adus rezolvare și pentru acel evreu care era în acea luptă. El s-a grăbit puțin, părerea mea, ca să facă liniște. Dar bineînțeles că dacă văd un frate de-al meu sau o soră, cum ați dat exemplu, care are ceva neregulă la îmbrăcăminte, îmi revine mie în datorie ca și credincios să merg și să rezolv acea problemă. Pentru că acest conflict s-a produs datorită unor atitudini păcătoase. Dacă luăm o fată care se îmbracă
provocator, de exemplu. E datoria mea să merg și să-i spun, pentru că ea deja e într-un conflict. Și mai bine merg și rezolv problema, dacă ne uităm în Matei. Poate 18. în cazul ăsta mai bine lași o soră să meargă să vorbească cu ea. Asta vreau să vă întreb, de ce nu n-ar fi pastorul cel mai acreditat să facă astfel de lucruri, că se ridică tot felul de oameni, probabil, care merg și spun și poate n-aleg momentul potrivit și cuvintele potrivite. Cine ar fi omul acreditat ca să îi spună, știu eu, de exemplu, dacă vede Beni pe cineva, cum ar fi cel mai corect, și el este membru biserica dumneavoastră, să meargă Beni să-i spună sau să vină Beni la pastor să-i spună pastorului, uite ce am văzut greșit la persoana respectivă? Depinde cine e persoana respectivă pe care Beni o vede, depinde de asemenea, și sigur, ideal este să meargă să vorbească cu o persoană care are șansele cele mai bune de a putea soluționa problema, dar depinde sigur și legat de ce anume vrea Beni să discute sau cineva să discute cu persoana aia. Dacă e o chestiune oarecare a acelei persoane, e una, dacă e o chestiune care e un conflict clar cu mine, atunci eu trebuie să inițiez. Oricum, indiferent de natura problemei, modelul biblic, îl avem în Matei 18, lăsat de Mântuitorul, că atunci când fratele tău păcătuiește împotriva ta, de-aia spun, vizează în mod special treburi care mă afectează pe mine, că nu e întotdeauna treaba mea să rezolv toate conflictele și toate problemele. Zicem proverbe că cine se amestecă într-o ceartă care nu-l privește este ca și cineva care ar apuca un câine de urechi. Adică o cauți cu lumânarea, cu alte cuvinte, problema. Dar dacă e o treabă care mă vizează pe mine, modelul biblic este, îl putem rezuma în felul acesta, să caut pe cât posibil rezolvarea la scara cea mai scăzută, adică implicând cât mai puține persoane posibil. Dacă pot eu să rezolv direct problema cu persoana respectivă, care mi-a greșit, asta este ceea ce voi încerca să fac. În primul rând, zice, du-te, mustră-l între tine și el. Deci dacă nu se rezolvă la nivelul acela, zice, du-te, mai ia pe 2 sau 3 oameni serioși, oameni ai păcii. Și dacă nici așa, du-te, spune-l celor care, pastorului sau comitetului, și dacă nici așa, zice, socotește el ca un păgân sau ca un om cu care nu se mai poate lucra. Deci, modelul biblic este clar că nu mă duc pentru orice conflict să iau trâmbița și să strig de pe acoperișul casei cu ea că uite ce a făcut cu tare sau uite ce mi-a făcut, ci încerc pe cât posibil să rezolv de la nivelul cel mai de jos. Aș vrea să urcăm puțin standardele discuției noastre și este un verset în Matei 5:9 în fericire și spune: ferice de cei împăciuitori, ferice de făcătorii de pace, căci ei vor fi chemați fii al lui Dumnezeu. Ceea ce înțeleg eu din versetul acesta este că trebuie să fii un om făcător de pace, dacă vrei să fii chemat fiul al lui Dumnezeu. Cine credeți că ar trebui să inițieze împăcarea într-un conflict? Cel care greșește sau cel căruia i s-a greșit? Cel mai pocăit dintre ei. Și care ar fi acesta oare? Eu. Așa să ne ajute Nu, Domnul. în sensul că, indiferent dacă eu am greșit sau mie mi s-a greșit, când e vorba de un conflict, sunt chemat să inițiez, nu doar să aștept ca celălalt să inițieze rezolvarea. Dar nu poate fi interpretat ca un semn de slăbiciune? Să te duci, tu chiar dacă știi că n-ai greșit și ai dreptate în totalitate și totuși să te umilești, să te înjosești și să te duci acolo și să-i spui omului, măi, eu am greșit. Da, Cum ar poate trebui fi. să... Poate fi interpretat ca să... Și aici este o zonă unde
trebuie să îndrăznim să fim altfel decât modelele lumii. Pot să te considere alții mai slab pentru că tu cedezi aparent primul. În același timp, se zice că cel mai puternic cedează sau renunță sau lasă de la el. Deci nu e o dovadă de slăbiciune. Nu este o dovadă de slăbiciune. Și în cele mai multe cazuri, acolo unde e un anumit conflict, ambii într-un fel așteaptă rezolvarea, doar ca celălalt să ia inițiativa. Și un verset în Proverbe, iarăși foarte fain, zice, cum răspunde în apă fața omului la fața omului, așa răspunde inima omului inimii omului. Că dacă celălalt vine cu o atitudine de pocăință, așa, și își cere iertare, îți vine automat să faci și tu la fel. Dacă celălalt e arogant și nu vrea să își recunoască greșeala, ți-e foarte greu și ție. Problema e cine îndrăznește primul să o facă. Și de-aia ziceam, cel care e mai pocăit dintre ei. Deja aminteați aici, noi suntem imaginea lui Hristos pe pământ. Cât de mult crezi, Beni, că poate să afecteze un conflict mărturia bisericii sau imaginea bisericii în lume? Dacă conflictul rămâne nerezolvat, un credincios nu-l putem numi credincios. Dacă ne uităm la Avram, când se ceartă, când are loc acea ceartă între slujitorii lui Lot și slujitorii lui Avram, vedem pe Avram cel care ia primul inițiativa și zice să nu fie ceartă între noi, căci suntem frați. Și mă gândesc ce s-ar fi întâmplat dacă ar fi continuat să meargă mai departe. Dar mă gândesc că dacă există acea recunoaștere a păcatului, în timp ce, bineînțeles, asta în măsura în care este cineva să medieze acel conflict, dacă e un om al lui Dumnezeu între cei doi implicați într-un conflict, care să îi facă conștienți că s-ar putea să fie amândoi vinovați sau s-ar putea să fie numai o persoană vinovată, dar în același timp să proclame și iertarea, cum spunea fratele Alex, menționa aici de iertare. Și astfel îi conduci pe oameni înspre Dumnezeu și le arăți că Dumnezeu e un Dumnezeu care iartă, aducându-i în situația și dându-le în același timp ocazia să se ierte unul pe celălalt. Aș vrea să fim foarte categorici în seara aceasta și versetul pe care l-am citit și cuvântul lui Dumnezeu spune clar că dacă nu ești un om al păcii, nu poți să fii copil al lui Dumnezeu. Care credeți că sunt repercursiunile pe care le are un om care trăiește într-un conflict pe care nu rezolvă probabil ani de zile și îl urmărește conflictul acesta? Ionel, ce crezi? Poate să ducă un om mult timp un conflict sau, știu eu, urmările unui conflict să le poarte mult timp? Păi, am auzit cazuri de oameni care nu s-au împăcat pe toată durata vieții lor și au plecat în veșnicie și tot în starea aceea, poate de dușmânie sau de conflict. Oare ce se întâmplă dacă acei oameni, să presupunem că ajung amândoi în cer? Nu știu dacă putem să presupunem asta. Așa spunea cineva odată, având un conflict cu o vecină, spunea, auzi, nici în cer nu o să poți să te iert. Ce credeți, frate Alex? Astfel de oameni ajung în cer? Greu de crezut, pentru că Biblia este într-adevăr destul de categorică în privința aceasta, că cine zice că îl iubește pe Dumnezeu sau trăiește în relații bune cu Dumnezeu și nu trăiește în relații bune cu semenii săi, în cuvintele Apostolului Ioan, este un mincinos. Deci, cum poți să îl iubești tu pe Dumnezeu pe care nu îl vezi, dacă nu îl iubești pe semenul tău pe care îl vezi? Mai mult, Mântuitorul spune, dacă vrei să-ți aduci darul la altar și îți aduci aminte că fratele tău are ceva împotriva ta, du-te și
rezolvă-ți problema cu fratele tău și apoi vino și adă-ți darul la altar. Ideea fiind că, practic, darul pe care tu îl aduci, slujirea, jertfa ta, adresate lui Dumnezeu, nu au nicio valoare până nu ți-ai rezolvat problema cu semenul. Atunci te întreb ce fel de relație pot eu să am cu Dumnezeu, dacă eu în permanență mă duc la altarul Domnului când merg în rugăciune, când am o slujire creștină, când cânt, când predic, când mă rog, când fac orice, dacă înainte de asta eu nu am problemele rezolvate cu semenii mei. Deci nu se poate vorbi de o relație cu Dumnezeu în modul real dacă nu există o relație de armonie cu semenii. Apropiindu-ne de finalul emisiunii, și este vorba noastră românească care spune teoria ca teoria, dar practica ne omoară, aș vrea dacă puteți să ne dați câțiva pași sau o rețetă concretă, pentru că sunt conflicte. Am văzut clar, multe conflicte apar atât în familie, cât în biserici, în societate, în jurul nostru, cu oamenii cu care intrăm în contact, s-ar putea inevitabil să apară conflicte. Cum ar trebui să facem, așa dacă ați putea să ne spuneți câțiva pași concret, ca să rezolvăm un conflict, pentru că este clar, un conflict dacă apare trebuie rezolvat. Cât mai urgent? Acum, trebuie să încep cu, dacă e vorba de pași, cu un pas preliminar. Și pasul preliminar și cel mai important este cel al împăcării cu Dumnezeu, al asumării pocăinței și credinței în Hristos. De ce spun că acest pas este fundamental pentru reconciliere, pentru relații interumane bune? Ne-a dat Mântuitorul o pildă a celor doi datornici și spune că cineva a greșit împotriva, sau avea o datorie față de cineva, față de un semen al său, și datoria pe care o avea era atât de mare încât nu a putut să-și o mai plătească și implicațiile erau că ar fi trebuit să fie aruncat în temniță. Și s-a dus, s-a aruncat la picioarele celui căruia îi datora și a cerut milă. Și persoana aceasta l-a iertat de datoria uriașă pe care o avea. Un pic mai târziu, acest om iertat îl întâlnește pe unul care îi datora lui o nimica toată. Și l-a prins de gât și a spus: plătește-mi imediat. Și atunci cel care îl iertase pe el l-a confruntat și a spus: cum, eu ți-am iertat ție o sumă atât de mare și tu nu ești în stare să ierți așa de puțin? Analogia este clară. În momentul în care devii creștin cu adevărat, copil al lui Dumnezeu, pornești de la convingerea că Iisus Hristos ți-a iertat ție enorm de mult și oricât ți-ar greși cineva ție vreodată, nu se poate compara cu ceea ce a iertat Hristos în dreptul tău. Și atunci eu iert, nu doar pentru că așa vreau eu să iert sau ca să trăim bine, ci eu sunt dator harului lui Dumnezeu ca să iert pe semenul meu. Acesta e lucru fundamental. Până nu înțeleg esența iertării în sensul acesta, eu nu pot să mă bucur de relații sănătoase, pentru că conflictele apar, problemele, greșelile. Întrebarea este cum le rezolv? Prin iertare, bazată pe iertarea lui Hristos și, bineînțeles, dincolo de chestiunea aceasta fundamentală, sunt și lucruri practice, este modelul biblic despre care vorbeam, du-te și încearcă între tine și persoana respectivă, dacă nu, te adresezi altcuiva care te poate ajuta.
și doar în ultimă instanță mergi mai departe, dar nu faci caz mai mult decât trebuie de un anumit conflict. Nu cred că există rețete în sensul acesta pentru iertări, există principii biblice care ne ajută în sensul acesta și iertarea cred că este cuvântul cheie în sensul acesta. Și totodată angajamentul pe care eu trebuie să îl iau în fața lui Dumnezeu atunci când consider că am rezolvat un conflict. În sensul acesta, englezii folosesc o formulă foarte simplă, dar foarte profundă, care rezumă ce sunt dator să fac atunci când aleg să rezolv un conflict. Spune ei, good thought, hurt you not. Gossip never, friends forever. Adică sunt 4 angajamente. Good thought, mă angajez ca de acum înainte, dacă ne-am iertat, dacă am rezolvat problema, să gândesc pozitiv despre tine, să nu mă angajez, să nu mă mai las mereu atras în gânduri negative cu privire la persoana ta. Refuz să gândesc negativ. Hurt you not, adică mă angajez să nu mai aduc conflictul acesta ca să te rănesc în viitor, ca un reproș, că ce mi-ai făcut. Dacă am iertat, dacă am trecut cu vederea, e îngropat pentru totdeauna, nu mai aduc împotriva ta. Gossip never, adică mă angajez să nu bârfesc cu privire la lucruri nepotrivite, poate pe care mi le-ai făcut, nu doar că nu le mai discut cu tine, dar mă angajez să nu le mai discut nici cu alții, sunt îngropate. Și friends forever, adică mă angajez să prețuiesc relația pe care o am cu tine, să rămânem prieteni, să rămânem în bune relații. Le-am considerat principii foarte utile pentru a rezolva un conflict pe termen lung. Că de multe ori problema e că pare să se rezolve și pe urmă din nou îmi aduc aminte iarăși ce mi-ai făcut sau spui cuiva ce nu trebuie despre tine și iarăși o iau de la capăt. Nivelul 2 mai sus. Ajungi la încheiere, așa cum suntem obișnuiți de fiecare dată, să avem un cuvânt de final, Beni, legat de acest subiect. Cred că cel mai mare conflict cu care omenirea se confruntă este conflictul dintre omul păcătos și Dumnezeu. Și odată ce acest conflict s-a rezolvat în interiorul omului, omul deja are o experiență extraordinară a ceea ce înseamnă, simte ce înseamnă să fii pe pace cu Dumnezeu. Și el își va dori să fie pe pace cu ceilalți oameni. Un alt pas e folosirea Scripturii. Evanghelia este o evanghelie a păcii, care proclamă un mesaj al păcii și care ne îndeamnă să căutăm pacea, să alergăm după ea. Ne spune că să căutăm sfințirea și pacea fără de care nu avem nicio șansă să-L vedem pe Dumnezeu. Și în 2 Corinteni 5:18 ni se spune că nouă ne-a fost încredințată slujba împăcării. Deci noi avem o responsabilitate ca și copii ai lui Dumnezeu să facem pace. Și foarte clar, ferice de cei împăciuitori, că cei vor fi chemați fii ai lui Dumnezeu. Ionel? Eu aș vrea să recomand exemplul, adică să recomand exemplu propriu pentru rezolvarea conflictelor, adică fiecare să fie primul care să facă primul pas și să încerce să rezolve conflictul. Frate Alex? Ce să spun, ca gând final, doar aș pleda în mod foarte direct pentru toți cei care, într-un fel sau altul, vă aflați în situații conflictuale care vă macină sănătatea lăuntrică și relația cu Dumnezeu, nu merită păstrarea acestei situații.
există soluții reale pentru rezolvarea conflictelor. Cum se spunea, Dumnezeu ne-a chemat la slujba împăcării. Apropierea de Dumnezeu înseamnă rezolvarea relației conflictuale și cu mine însumi și cu semenii mei. Căutați-L pe Dumnezeu, căutați oameni care știu să aplaneze conflicte și nu să instige la conflict. Nu vă lăsați prea ușor atrași în discuții care vă incită la reaprinderea conflictelor. Și bineînțeles, dincolo de a trăi noi înșine în conflict, este provocarea să fim făcători de pace. Sunt foarte mulți oameni care știu să atâțe conflicte. Sunt foarte puțini care au harul acesta de la Dumnezeu să știe să medieze, să știe să aplaneze conflicte. Familiile au nevoie de astfel de oameni, familiile noastre, bisericile au nevoie de astfel, societatea are nevoie de astfel de oameni. Fiți făcători de pace. În încheiere aș vrea să spun doar atât. Problema aceasta a făcătorilor de pace, a oamenilor împăciuitori, este o problemă foarte importantă, de care s-ar putea să depindă chiar viitorul nostru în Împărăția lui Dumnezeu. Cuvântul pe care l-am citat mai devreme aici, din Matei, capitolul 5, cu versetul 9, spune foarte clar: dacă vrei să te numești și ai pretenția că ești copil al lui Dumnezeu, trebuie să fii făcător de pace, pentru că noi suntem imaginea lui Hristos aici pe pământ și apoi, dacă vrei să fii fericit, din nou trebuie să fii un făcător de pace. Așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumim tuturor care în seara aceasta ați fost alături de noi. Mulțumim invitaților. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să ne ajute tuturor să fim făcători de pace.